Bună balanță și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem care sunt mesajele pentru tine. Mesaje pentru energia colectivă din zodia balanță, care să te ajute să te aliniezi cu cea mai înaltă voință divină pentru tine. Hai să vedem. Pentru zodia balanță. Cărțile sunt doritoare să vorbească și imediat le vom și da voie pentru balanță. Energia colectivă a balanțelor. Și nu uitați că noi toți avem undeva casa a șaptea, nu? În care stă balanța și este oricine bine primit aici. Renewal, reînnoire văd la tine, foarte frumos. Cumva pentru a te reînnoi, tu trebuie să depui efortul necesar, trebuie să închizi anumite uși ale trecutului, uși care nu te mai duc nicăieri, de fapt, și da, muncă cu noi. De foarte multe ori vorbesc despre acest efort necesar de a lucra cu noi, de a munci cu noi, de a ne cunoaște mai bine. Și nu mă refer la, nu știu, fiecare job este nobil prin simplu fapt că acea persoană ne ajută pe noi în societate. Nu vreau să denigrez pe nimeni, dar munca cu noi e, în primul rând, că este foarte utilă, ne ajută în primul rând pe noi și în același timp și pe cei din jur, pentru că cei din jur reușesc să ne cunoască mai bine, reușesc să se înțeleagă mai bine cu noi atunci când este cazul și când au intenții curate față de noi. Și tot așa. Ok, văd victimă aici, nu te victimiza. Mesajul acestui card, în primul rând, este acela de a nu te victimiza. Acesta este cardul care vorbește despre energia generală a întregii citiri. În primul centru energetic, creație, imparțialitate, pasiune, suflet pereche, și cred că a fost Fecioara cea care a avut tot suflet pereche în această poziție. Expansiune. Ce mai avem aici? Vinovăție în cel de-al șaselea simț sau compasul tău interior, și vom discuta imediat și despre mesajul acestui card. Foarte frumos. Văd bucurie în poziția rezultatelor sau cel de-al șaptelea centru energetic. Aici ni se vorbește despre legătura ta cu cei din jur, cu divinitatea. Ni se vorbește despre acel, și cei din jur și divinitatea, bineînțeles, că ți aduc bucurie. Și tu celor din jur și divinității. Reciproca este valabilă. Frumos! Pentru balanță, creație, la baza citirii, în locul din care tu te tragi, cumva, aici arată ceea ce pe tine te susține. Și de ce creație? Poate ai urmărit, poate ai avut în intenția ta și ai în intenția ta de a crea ceva anume, o anumită stabilitate, poate în plan material, pentru că văd și acest 4 de monede. E ceva la care tu ai ținut așa sau de care ai ținut așa cu dinții
pentru că acest 4 de monede despre asta îmi vorbește și nu e nimic rău în lucrul acesta. Atât timp cât nu este o persoană și nu abuzezi de liberul arbitru al acelei persoane, nu e nimic rău în asta. Tu fie ai muncit foarte mult la stabilitatea ta, fie ai ținut foarte mult de o anumită persoană și îmi dă senzația că ești și foarte creativ. Cu acest card creație ești și foarte creativ în abilitățile tale, în felul în care tu ești, pentru că e la baza citirii. Imparțialitatea este cardul pe care îl avem în sentimentele tale, în ceea ce tu simți cu adevărat. Tu ești și e ceva de așteptat, chiar pentru tine e ceva de așteptat. Balanța este în casa a 7-a a parteneriatelor și tu cunoști cumva toate secretele și toate desurile cumva unui parteneriat reușit. De ce imparțialitate? Și desu în sensul cel mai pozitiv, ok, asta nu înseamnă manipulare, dar tu cunoști finețea și uite, a venit regina de cupe și a venit întoarsă. Ce o fi cu această regină de cupe întoarsă? Această regină de cupe întoarsă poate fi ușor codependentă. E cineva, da, în care tu ai investit și cu care ai șansa aceasta de a avea un nou început, de a avea acest parteneriat cu această persoană. Dar nu-mi dau seama de ce este întoarsă această carte, pentru că onorez cărțile atunci când vin întoarse. De ce regina de cupe întoarsă? 4 de bâte. Nu știu, prin felul tău de a fi, cred că într-adevăr balanțele sunt recunoscute pentru faptul că știu să colaboreze foarte bine, știu să intre în parteneriate sănătoase, știu să întrețină parteneriate sănătoase. Și cu acest 4 de bâte, nu știu, tu cred că ai depășit împreună cu o anumită persoană, prin imparțialitatea ta, prin felul tău de a te purta, cu această regină de cupe. Poate fi o persoană mai sensibilă, mai codependentă chiar. O persoană care poate în trecut avea impresia că nu se descurcă atât de bine, care poate avea în trecut impresia că, nu știu, are nevoie să se bazeze pe cei din jur mai mult decât era necesar, cumva. Da, noi avem nevoie de oameni în jurul nostru, pentru că suntem ființe sociale, dar există și aici o oarecare finețe, cumva. Nu trebuie să ne dăm puterea și să ne spunem eu nu sunt capabil. Și nu cred că ești tu aici cu această regină de cupe, cred că este altcineva. Tu ai ajutat pe cineva să se ridice cumva din această poziție a reginei de cupe întoarse. Prin felul în care tu lucrezi în parteneriat, prin felul în care tu ești, ai adus stabilitate în viața acestei persoane. Ai ajutat această persoană în a se vindeca de această codependență în care trăia, de această sensibilitate exagerată, de această... Și nu e nimic nu e nimic rău în a fi sensibil, dar toate într-o anumită măsură, atunci când tu vibrezi așa și
emani prin toți porii sensibilitate din aceea în care nouă ni se transmite faptul că tu nu ești capabil, nu mai e sensibilitate, e un soi de nu mă simt suficient de bun, nu mă simt suficient de capabil. Din contra, sensibilitatea poate fi hrănită și trebuie hrănită. Asta nu înseamnă că ne transformăm în niște persoane rigide. Trebuie să fie hrănită, dar și într-un mod sănătos, cumva, prin creativitatea, prin sensibilitatea noastră, noi să putem să ajutăm oamenii din jur și pe noi înșine să îi motivăm să se ridice, să aducem frumos iarăși în viața lor. Pentru că și așa e posibil. Ok, ai ajutat pe cineva și asta ai tu în sentimentele tale, imparțialitate. În gândurile tale văd acest card pasiune, pasiune care vorbește, da, despre procesele tale intelectuale și nu știu, ți se înfiripă o anumită, un anumit foc interior, o anumită dorință. Poate văzând această persoană și asistând-o cumva să se ridice, văzând că este posibil, poate că și tu te-ai îndoit la un anume moment, ți se înfiripă acest, da, uite, un soi de sentiment de reușită, un soi de sentiment de victorie și gând, pentru că e până la urmă în procesele tale mentale, în gândul tău, în mintea ta, vezi că este posibil. Vezi că ești merituos, ești merituoasă și foarte frumos, draga mea balanță. Da, ai posibilitatea să trăiești în abundență, dar nu doar despre asta este vorba, și despre asta până la urmă. Pentru că e frumos să trăim în abundență și în același timp, dar tu te simți abundentă din punct de vedere al frumuseții energiei pe care tu o emani. Fie ai fost tu în această energie, dar tare simt că este o prietenă, un prieten, cineva de alături, o mamă, cineva pe care ai asistat și ai asistat-o, l-ai asistat, nu știu exact. Aici este energie feminină, dar foarte frumos. Suflet pereche, văd în inima ta, în calea, cumva aici se arată calea prin inimă și ni se arată dacă tu ești implicat din punct de vedere al călătoriei tale. De ce suflet pereche? De ce suflet pereche în inima ta? Temperanța, poate fi un săgetător. Da, poate fi un săgetător. Totuși există o anume rană aici, există necesitatea aceasta de a vindeca ceva anume în inima ta, în sufletel acolo. Și dacă îți pui intenția asta și dacă depui și ceva efort pentru asta, să știi că vei reuși. Ai încredere în acest lucru.
Această energie de săgetător vorbește și despre faptul că tu ești și o persoană foarte moderată, dar e posibil să ai chiar o persoană din exterior în această energie, să o ai tu în inimă, să o ai în suflet. Expansiune avem în felul în care tu comunici. Acest card este asemănător cu energia acelui 3 de bâte. De ce expansiune? Hai să vedem. Pajul de spade, scuze. Pajul de spade e studentul, pajul de spade este învățăcelul, cumva personajul care adună informații. Nu este el foarte hotărât, nu este el foarte matur. Pe de o parte ar spune ceva, pe de altă parte ar acționa altfel, cumva el adună încă informații. Dar cu acest card al expansiunii ești pe drumul cel bun, în felul în care tu comunici, tu înveți și tu ești acest semn de aer. E ceva, poate un curs la care te-ai înscris, poate o școală, poate studiezi ceva în mod personal, fără a te înscrie undeva anume, să urmezi anumite cursuri. Dar e ceva, totuși cred că e o școală, pentru că văd și această susținere și această cheltuială. Da, pentru tine, Balanță. Vinovăție avem în poziția celui de-al 6-lea centru. Acest centru reprezintă compasul tău interior. Aici se regăsește intuiția ta. De ce acest card? Vinovăție îți transmite, acest card îți transmite faptul că tu trebuie să te îngrijești pe tine în primul rând. Da, sunt copiii, poate copiii tăi sau persoanele din jurul tău care au nevoie de tine, prietenii tăi, uite, văd aici 3 de cupe, dar în primul rând tu trebuie să ai grijă de energia ta pentru a putea oferi, pentru a avea ce oferi, nu? Și cumva tu asta ai în compasul tău interior. Aici putem găsi scopul tău. Să ai mai multă grijă de tine, cumva ar putea fi. Și asta iarăși, de dedesubtul acestui scop al tău de a avea mai multă grijă de tine, este pentru a putea oferi, pentru a avea ce oferi. Bucurie. Avem în cartea rezultatelor, în poziția rezultatelor, în cel de-al 7-lea centru energetic, care vorbește despre... Este situat acest centru energetic chiar deasupra capului nostru și vorbește despre acele download-uri pe care noi le primim din partea divinității, din partea universului, ok? Prin intermediul acelui centru, atunci când acel centru este echilibrat și bine conectat cu universul, noi primim mesaje din exterior. Le spunem intuitiv, dar astfel ele sunt cumva, astfel noi le absorbim prin intermediul acestui centru. Puterea de aici este cartea leului.
Poate fi un leu în viața ta care îți aduce bucurie și știm că leul este solar și în general este un semn al bucuriei, al luminii, al jovialității. Și e ceva cu pasiunea aici, cu asul acesta de bâte. E ceva cu inspirație. Și nu cred că este ceva neapărat care să ducă cu gândul la pasiunea aceea carnală, cât mai ales pentru că văd și puterea aici, mai ales în ultimă instanță la bucurie, la a trăi viața cu bucurie. Și e un sentiment de vibrație înaltă și e minunat să trăiești, să poți să trăiești așa. Asta nu înseamnă că nu validăm și celelalte trăiri ale noastre, nu asta spun. Nu înseamnă că atunci când e cazul să purtăm doliu, nu purtăm doliu și trăim în La La Land. Nu asta vreau să spun. Și chiar se mai întâmplă de-a lungul citirilor să mai uit să spun lucrurile astea. Dar pentru tine, rezultatul final, vine această bucurie. Și e foarte minunat pentru tine, draga mea balanță. Chiar mă bucură acest lucru. Ești un semn zodiacal pe care unii nu-l consideră atât de profund, dar tu ai profunzimile tale. Tu ești foarte capabil, unii te consideră mai superficial, asta voiam să spun. Tu ești superficial doar pentru cei care, nu știu, nu reprezintă ceva important pentru tine, hai să spun așa. Tu nu ești un semn zodiacal superficial per se. În niciun caz. Ești o persoană cu profunzimi și îți arăți aceste profunzimi. Foarte interesant, doar în parteneriate solide. Ok. Și foarte profund acest aspect la tine. Dacă stăm să ne gândim și analizăm. Am să mă opresc totuși aici. Îți mulțumesc, draga mea balanță, pentru ceea ce ești pentru mine. Te mai aștept aici. Dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului. Poți să te alături în secțiunea de membri dacă dorești acest lucru. Eu te aștept cu drag. De asemenea, și nu e obligatoriu, bineînțeles, nu e obligatoriu. De asemenea, ce să-ți mai spun eu ție? Să fii bine. Și ești bine. Și vei fi. Ai parte și de o reușită, ai parte și de acel sentiment de... Măi, am reușit să ajut pe cineva să se ridice. Și la modul acela, știți citatul acela, învață un om sau oferă unui om un pește și el va avea hrană pentru o zi, dar învață un om să pescuiască și va avea hrană pentru toată viața. Și tu cred că ai ajutat să se ridice cineva, ai învățat pe cineva să pescuiască, dacă pot să spun așa. Și e tare bine. Ok, te pup, te îmbrățișez cu iubire și recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!